Hai că am dat drumul! Hai, Adi! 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 Ce nebun! Fugi! Vai, pătulă! Hai băi, săriți! Săriți că numai așa vă bagă pe net. Mama, Andrei, tot în scheme și mâine, păi mâine vezi ăla cruce aici pe mal. Da, tot în scheme s-are. Acum și cade nasul jos. Uite și sărăcia aia, iau. Hai, Lia, mai o dată! Ei sar din noi pe margine. Uite, hai că facem. Hai! Peste capăt! Hai, Lia, că-s pregătit! Dar mai mișto a sărit Andrei. Poți să dai. Și mai mine cu cum a sărit Andrei. Bă, vine aici, Urchel. Băieți, elită! Hai! Hai, Levi, hai! Hai, Muian, du-te! Hai! Ce frică? Săr bombă! Hai, mă, săr! Săr, bă, că nu pățești nimic. Hai că merge, uite! A, oprește, gata, să mă oprește. Stai pe mine. Ale.